Păi tu ești spontan sau invers? Sunt. Du-te, dracu, după el. Abia aștept să dai mie. Că mi-au bani nu vreau. Ce să dau? Dar ce am contact? Dacă dau o palmă, Mie? te E ia dus. somnul. Pe mine? Doarme o lună. Și n-am Hai. nevoie. Bă, dar nu am nevoie. De ce dau? Băi, Dacă nu vreau să dau, dau în tine, mă. ia mână, că n-ai. Ia mână cu vechinul meu, că vezi că Dacă îți dă o palmă neanică. Dumnea lui. nu-l mai vede nici Dumnezeu. Nici Dumnezeu nu mai vede. Îi Ce? dau o Mi-e palmă. frică de... Ia-te, mă. Hai, puteți să... Nu mă, că nu dau, de ce? Nu. Nu iau. Știi ce por? Știi Da te ce por? Da, ușurel. Ușor, puiule, ușor, că pe mine iar mi-e dor și invers. Ia zi, de ce te rog două te-am luat? Care mă uite? Bă, să ai invers pe toți. Și eu vorbesc. Nu. Dau eu, nu? În latinul. Nu. E mai... Băi, E mai mare ca mine. Da, e mai în e vârstă. mai mare, dar vorbești, ți aparține. Ce pula mea vrei, mă? Vorbește, eu n-am... Mă, dar pula e a mea și tu ce? Băi, Băi, cu aereci. coereci, eu sunt în coereci. Când ți-o dau în doză? Palma în Abia pula. aia este. Au dracu să fiu dacă nu te ador. Da, nu mai apuci zile. Băi, te ia mama, dracu, o te ador. Hai, băi, ce ai greșit? Să mă ia, dracu, una, Ne două, zice, și te stai ador cu direct. minte. Fii cu minte, băiat deștept. Școala boxier și învățăm. Băi, puiule, deja ai greșit. Cine am greșit? Cu ce? Păi am venit la Gicăne să zbier la tine pe drum. Asta ce trebuie, zi. Ah, Te absolut. lei de gară. Absolut. Ce vrei să mai dau ție? Mai dă una. O doză palmă? Da. Nu. Mai dau. Te amețesc. Da, Andruțe. Mă, frate. Da, nene. Andruțe, Da, da, mai dau o doză palmă. Să fiu al dragul, amețesc. Băi, aleu, trancă nouă. Mai dăm o dată. Bine, nu? Te leagă el, mă. Nu. Aha. Nu. Nu te...